Cu verde de-al pomul, Doamne, sus la rădăcină, sus la rădăcină, la verdea-i tulpină, Doamne, leagă-mi de sănătate, leagă-mi de mătate, îmi plete de șase, Doamne, leagă-mi ce să vezi. Erai fată mare, coate chindăsește, Doamne, că e mi-o privesc. Aproape zărește, departe mi-o cheste, Doamne, fără vioară. Neagă și-ți moretă, graje poadă feta, Doamne, și bocată. Nu-i grănești bocate, ci negusătoare, Doamne, nu negusători. Nu negusătoare, ce-ți colindătoare, Doamnele, din colindă. E vecolindă, năzăuia întrebându, Doamnele, ce te mirela-n brațe. Uite frățiorul, ori vărberișorul, Doamnele, nu-mi frățiorul. Nu-mi-e frățiorul, nici vărberișorul, Doamnele, ce stai voina rău. Aseară soțeră de pe o apă lină, Doamnele, din țară străină. De pe o apă rece, de la toți privește, Doamnele, trece și tăceți. Trece și tăceți, de nu deșteptare, Doamnele, de ori deșteptare. De ori deșteptare, va luară, Doamnele, vă te cheamă. Cururi de mătate, cururi de bombacu, Doamnele, curteasă și îmbraci. Curtașe și toți megiași, Doamnele, și pe noi de rând. Eu trăiesc în bătrânici. Nu, că ne amețim, nu. Ne ia de cap alea. La țăcălii aveți? Normal. Seara. Hai, nu bagă. Bagă țăcălii. N-a mai venit mea, un cu ăștia, n-a venit? Nu, mă. Daniel n-a venit? Nu. Era. Da, cât de ce? Nu mai știu. Cât de ce? Ah, uși. Ăla sunt mamă? Hai mă, hai mă, rău.